ridice apa. Să-l uscat. Pardon. Ridicați-vă. Așa. Aici am niște flori care încă nu s-au făcut. Ce Lisa? Paul, nu mai dea ceapa jos. Te rog, mama frumos, nu mai dea ceapa jos. Lasă-o acolo, Paul, nu-i voie. Pleacă de aici. Așa. Ne duce, ne ghidează. Aici mai am niște ceapă. Cam multă. Foarte multă. Așa. Aici se întrezăresc niște flori. Dar am să mă duc eu să le filmez mai aproape. Paul, vine, mama. Stai că Paul a plecat. Deci am florcelele astea care de aștept să facă, o să fac foarte frumoase. Ce am niște gherghine. Încă nu au înflorit toate și acolo am tot gherghine. Aici am menta, dar am tăiat-o. Aici am gălbenele. Dar am în multe locuri gălbenele și regina nopții. Niște dovlecei așa în formă de pară, sunt foarte frumoși. Așa. Aici am lămâiță, țelină, gălbenelele. Aici am iar niște flori foarte frumoase. Uite-l pe Pauliciu. Let! Let! Acolo se ascunde. Pac! A căzut. Hai, vine la mama, hai. Stai că vine și el. Deci aici am niște flori frumoase, roz, așa, cam multe, ce drept. Aici am niște cavaleri, liliac, trandafiri care au flori de la căzută trecută. Așa. Floricele astea. Așa, niște cală care trebuie să înflorească și aici flori. O cală care înflorește acum. Bine, am multe, dar au acoperit cam via asta. N-am pus-o bine. Calele nu le-am pus bine. Și acum să-ți arăt. Asta e o ciupercuță și cu o gărgăriță. Cam câșează la oricât de efect. Asta e gărgărița. Să joc cu Paul cu ciupercuța. Aici am cu ciupercuță. O gărgăriță, pardon. Perdonele. Hai, mama. Aici am regina nopții, vai, miroase. Foarte frumos. Aici am niște flori care tocmai le-a rupt Paul. Aici vrea să pună la ori lumini. Am 3 din astea. Uite, 1, 2, 3. Puncuța noastră. Aici sunt alea care le-am cules. Trebuie să mai scuturăm multe. Aici am cu ciupercă, crini. Și acolo am o fântâniță cu flori. Și aici am flori. Paul, nu-i vai la câine. Paul! Vino înapoi. Să duci la câine, după cum puteți observa. Deci aici, spuneam că am o ciupercă mare. Aici am un bolovan pe care am desenat un păianjen mare, mare. Și aici am o gărgăriță cu alea deschise, cu aripile deschise. Aici am prunii. Stai, mama. Paulețul care e obraznic, ca de obicei. Aici am mâna Maicii Domnului, un firicel, dacă se vede, dar s-a și prins. Am pus un firicel și s-a prins. Mi-ai călcat regina nopții, bă! Sau eu am călcat-o.
Cred că eu am călcat-o. Așa. Aici aleagă un liciu. Deci am cu o ciupercuță mai mică. Și alții mai am suflet de galbenele. Așa. Acolo mai am o floare de ce nu cred că se vede. Paul, vină, mami. Aici cam întuneric, nu cred că o să văd ceva. Dar las că mai filmez pe lumină. Gata. Paul, hai pa, spune, hai pa. Spune pa, mami. Paul, spune mami pa. Paul, spune pa, pa. Pa, spune pa. Pa, spune pa. Ei, pa.